acasă obosit, e locul unde simt că sunt iubit. Primul lucru care-l fac când ajung copiii în brațe, să-i strâng. Mă întorc acasă obosit, e locul unde simt că sunt iubit. Primul lucru care-l fac când ajung copiii în brațe, să-i strâng. Nu este loc mai frumos cum e lângă ei, și nimic mai prețios decât copiii mei. Îi iubesc așa de mult până la Dumnezeu. Viața mea, aerul meu, sufletul meu. Nu este loc mai frumos cum e lângă ei, și nimic mai prețios decât copiii mei. Îi iubesc așa de mult până la Dumnezeu. Viața mea, aerul meu, sufletul meu. Se dedică această frumoasă melodie din partea mea, Ianis Culpan, pentru bunul meu prieten, pentru Arun, pentru scumpa lui soție, pentru mama copiilor lui și pentru copilașilor frumoși, pentru Dulce, Miriam, Demir și Ahmed, care e pe drum. Doar ei mă iubesc cu adevărat, din sufletul lor sincer și curat. Se vede în ochii lor ce iubire poartă, se simte în vocea lor când strigă tată. Doar ei mă iubesc cu adevărat, din sufletul lor sincer și curat. Se vede în ochii lor ce iubire poartă, se simte în vocea lor când strigă tată. Nu este